Salutare tuturor și bun găsit la un nou episod al podcastului Duminici cu poezie. Acum 140 de ani, la 25 septembrie 1881, în comuna Cerna din județul Tulcea, se năștea Panait Cerna, născut Stanciov. Tatăl său era învățătorul Panait Stanciov, venit din Bulgaria, însă își părăsește familia înainte de nașterea fiului. Mama, pe numele său Maria, născută Tașco, se recăsătorește cu Naum Costea, macedoromân, agricultor și cojocar. Panait Cerna urma școala primară în sat, liceul la Nicolae Bălcescu în Brăila și facultatea de litere la București. În timpul studiilor a citit mult, căpătând o cultură impresionantă. A învățat și franceză, germană și probabil latină. Mama. Din vârsta fericirii fără minte, icoane dragi mi-apar mereu înainte. De lume răzățită și sfioasă, în ramă de salcâm, zăresc o casă. Și în casă, într-un colț întunecat, văd un copil de mama lui certat. El mâinile își întinde spre iertare, dar ea-i tăcută și neîndurătoare. Din toți câți trec, nu-i nimeni să-l aline. Și plânge năbușit copilul și adoarme în suspine. Dar peste noapte o biruiește dorul. Din somnul-i sare muma și spre ungherul unde-i doarme odorul pășește în vârful degetelor numa. Pe somnul lui cel fin duioasă se înclină, de-al vieții sale chin un zâmbet i-animă. Zbucnește fără zăgaz iubirea ei mută și plânsul lui obraz plângând îl sărută. Și mii de mângâieri pe creștet i-adună, de ziua cea de ieri ce dulce îl răzbună. El simte cum să pleacă peste dânsul o umbră bună ce l-ar dezmerda și într-un suspin, pe când ea îi șterge plânsul, întinde brațele lui mici spre ea. De gâtul ei s-atârnă în neștire. Toți îngerii din ceruri îi sunt frați, învăluiți de-a candelei lucire. Copil și mamă, dorm îmbrățișați. Tu, inimă de mamă, soarta mea, de ce mi-ascunzi tu darurile tale? Căci la pământ căzui cu sete grea și iată, a secat izvorul în cale. La porți străine am cerșit iubire și porțele cu zgomot s-au închis, iar unde am vrut să picur fericire, am otrăvit dumnezeiescul vis. O, mamă, o nădejde mă mai ține, că n-ai să-ți uiți copilul în străini, că în curând mă vei chema la tine să gust din rodul veșnicilor spini, că, bună, vei veni să-mi vindeci rana în clipa sfântă când voi adormi, când sub pleoape voi strivi icoana acestei lumi, ce n-a fost, nici va fi. Înalță-mă atunci spălat de rău, în lumea inimii și a frumuseții, să mă deștept din somnul greu al vieții, plângând de mult noroc la pieptul tău. În 1907, Titu Maierescu i-a acordat o modestă bursă, cu care să-și continue studiile în Germania, în vederea obținerii doctoratului. Acolo însă a fost în continuu măcinat de grija unei situații materiale precare și de o boală, care avea să-l răpună la vârsta de 31 de ani. În februarie 1913 și-a susținut teza de doctorat, cu titlul Lirica de idei. Însă n-a apucat să se bucure de reușită prea multă vreme. În luna martie avea să fie răpus de boală. Vârful cu dor. Ce viu sclipesc sub cer bucegii. Numai eternul vârf cu dor, înstrăinat de lumea noastră, se pierde în taina unui nor. Zadarnic razele de soare vor să distrame vălui greu. Zadarnic cearcă să-l pătrunză și sufletul și ochiul meu. El înde el petrece singur, ca geniul cu gândirea lui. Nu-l mișcă vuietele vremii, nici rugăciunea nimănui. Târziu, când ți-a pierit nădejdea, te las o clipă să-l admiri. Măreț din vălui se arată, adânc uimitelor priviri. Și încet se închide iar în taina-i, neîmpărtășită nimănui.
tăcut și mândru ca un rege, gelos de maestatea lui. De la debutul literar cu poezia Trecut, în revista Foaia Interesantă a lui George Coșbuc, din 24 august 1897, și până la sfârșitul vieții, Panait Cerna are o activitate publicistică remarcabilă. Creația sa poetică cuprinde, pe lângă poeziile publicate în volumul din 1910, premiat de Academia Română, și alte poezii răspândite revistele culturale ale vremii, mai ales în Sămănătorul și Convorbiri literare, încă din anii de liceu și până în anul morții, precum și adăugate postum în edițiile următoare. Dedicație. Pe câmpuri, noaptea, până în zori, plâng după soare mii de flori. Iar soarele, văzând că-n taină au plâns dormitele frumoase, preface roa de pe ele în mii de pietre prețioase. Așa un zâmbet, o privire, ridică sufletele slabe și toate lacrimile noastre ni le preschimbă în podoabe. Ecouri. Când, după zile lungi de jale, ce-au mângâiat un trist amor, vă întâlniți pe aceeași cale, înlățuiți de același dor. Grădinile, în mii de fețe, în cinstea voastră înfloresc. În crâng, vadastă cântărețe, ce numai pentru voi doinesc. De deznădejde de mai înainte, acum să zâmbiți vă vine, și un gând vă luminează în minte, că viața-i cel mai mare bine. Pe toate pune stăpânire a voastră inimă măiastră. Nu, nu, atâta fericire nu poate fi numai a voastră. Se pare că, nerăbdătoare, viețele din viitor aud a voastră sărutare din noaptea neființei lor. Și, dacă nebunii divine vă smulg în ceruri, tremurând, e că un neam întreg ce vine se bucură cu voi în rând. Și, dacă în ora fermecată asemeni zilelor păreți, e că trăiți, cam vis, deodată, atâtea mii și mii de vieți. L-au preocupat probleme ale existenței omului, ale atitudinii lui față de viață, ale societății și timpului său. Panait Cerna a iubit ființa umană cu pasiune, privită din perspectiva sentimentelor alese care o înalță. Deosebită este poezia Iisus, în care poetul își arată convingerea că dragostea față de oameni este forța ce regenerează universul. Iisus. Ai fost un om și ai pătimit ca dânsul, un Dumnezeu, cum te credeau părinții. Plutește în veci deasupra suferinței, el nu ne poate înțelege plânsul. Pe Dumnezeu de l-am vedea în cuie, cu pieptul plin de lănci, cu pieptul subt, am spune că e un joc de jertvă, nu e. El, din ființa lui, nimic n-a rupt. Dar tu ai sângerat pe negre căi, sub umilinți ce nu le știe cerul. Tu ai gemut când te pătrunse fier de au tremurat și ucigașii tăi. Și ochii tăi cei blânzi se înnoptară și gura ta s-a învinețit de chin. Și duhul tău, ce nu putea să moară, a smuls din trup suspin după suspin. Un om prin patimile tale. Și totuși, cât de sus, lumina mea, te-a înălțat răbdarea sfânta ta. De mila ta la glasul tău de jale, să se deștepte morți de mii de vremi. Și adâncul lumii să se înfioare, iar tu să ai privirea iertătoare. Un om să fii și tot să nu blestemi. Cum au putut să stea la oaltă atâta chin și atâta bunătate? Se rătăcește mintea și nu poate să te urmeze în lumea ta înaltă. Al nostru ești, al celor slabi și goi. Pământ ți-e trupul și în pământ se ascunde. Dar umbra ta rămase printre noi și inima mi te simte ori și unde. De sufletul ce-a întâlnit mizerii și cu obolul său le-a vindecat, te apropii lin prin negura tăcerii și strângi în taină
mâna care a dat. Apostolului, răsplătit cu ură, tu îi spui: mergi, nu ești singur în durere. Și gura ți-o înfrățești cu sfânta gură, ce-a semănat nădejdi și mângâiere. Dar cel ce geme, neputând să moară, apropii cupa liniștii de veci. Mereu sporește inimii comoară și drum de zâmbet lași pe unde treci. Al nostru ești. Ce ochi văzu vreodată că te-ai suit la cer, purta de nori? Ce gând nebun zvârli această pată pe cel mai mare dintre visători? Pututa oare sufletul să fugă la cei senini și fericiți din cer, când jos, prin murmure de chin și rugă, atâtea brațe tremură și-l cer? Nu, nu. Ale Golgotei reci piroane nu te-au lipit atât de strâns de lemn, cât te-a legat de acest pământ nedemn nemărginirea rănilor umane. Atâta timp cât lutul n-o să crească copii asemeni chipului tău sfânt, atâta timp cât liniștea cerească nu se coboară nimeni pe pământ, cât timp nu vezi aieve tot ce sameni și ochii toți de plâns n-or fi deșerți, atât de mult tu, cel născut din oameni, va trebui să mângâi și să ierți. Atât de mult vei auzi jelire și rana ta va sângera mereu. Îmblânzitor de oameni prin iubire, tu ți-ai ales destinul cel mai greu. Dar când vei smulge întreaga omenire din somnul lung al greului răbdat, când nu va fi nici chin, nici rătăcire, atunci tu zâmbi vei împăcat. Atunci numai îngerul hodinii va coborâ sub ochiuți înțelept, îți va colege de pe frunte spinii și îți va închide rănile din piept. În peșteră. De pe tavane întunecate, tăcute lacrimi cad mereu și parcă tot sporesc din greu, din mari izvoare depărtate. Șuvițe tainice de apă spre peșteri drum de ani străbat. Într-una se preling și sapă tavanul șubret și înoptat. Dar după ani de picurare s-au închegat coloane pline. Eterna bolții lăcrimare, în loc s-o surpe, o susține. Tot astfel, lacrimi nesecate în suflete ne-au picurat și de furtuni nenumărate viața noastră a tremurat. Dar azi, când stau vârtejuri grele să ne răpună orice avânt, noi trecem fără păs prin ele și aproape izbucnim în cânt. Un suflet tânăr ne străbate și ne îndeamnă către cer. Din suferințe abia îndurate ne-am făurit armuri de fier. Vă mulțumesc că m-ați ascultat, iar dacă v-a plăcut episodul, dați-l mai departe, ca să-l audă mai mulți. Vă cuprind cu drag, a fost cu voi Mirela Amarie.